fost nemaipomenit. Da, a fost Ce greu, fiică mea dar... s-a născut în apă? La spital, dar în apă. Da. Ceea ce nu am știut eu ca tată, faza cu plăcile canine, eram așa, are craniul deformat. Avea capul cam țuguiat. Într-o parte era mai mutat decât în cealaltă parte, știi, și am zis, Rămâne așa. Okay. Noi ca bărbați nu știm chestia asta. Da, nici femeile stai liniștit. Și mi-a zis, e ok, că așa e, ca să iasă. Bine, și eu mă gândeam, da, așa e, și am dat pe Google și zice, da, așa e. Da. Pentru mine a fost așa, zona săracă, ce frumoasă e și... Îi punem o căciuliță să nu se vadă. A fost interesantă nașterea în apă, bănuiesc că și grea, probabil de-aia fiica mea se tot trezește așa de vreme, în weekend, s-a născut la 6 dimineața. Continuă rutina. Da, ieri dimineața încă dormeam, mami, tati, Hai! e ziua mea!